Te salut! Sunt Romeo Crețu, dezvoltator de oameni și fondatorul proiectului pentru liceeni și elevi Pasiune în Acțiune. Un proiect prin care încurajăm liceeni și elevi de gimnaziu din toată țara să-și trăiască viața cu pasiune, să-și descopere pasiunile și să câștige bani din ele. Adică să transforme acele pasiuni identificate în acțiune pentru a obține rezultate frumoase pentru ei și pentru cei din jurul lor. Evident, pentru binele nostru al tuturor. După ce m-am întâlnit cu peste 12.000 de liceeni și elevi din toată țara în cele 7 sezoane ale acestui proiect, din octombrie 2024 intrăm în sezonul 8. Sezon care, după spusele fiicei mele Cristina, fostă liceană, va fi un sezon de top pentru că, după spusele mele, pot. Te-ai prins, bănuiesc, de faptul că 8, top și pot au aceleași litere, dar aranjate altfel. Se numește anagram. Te invit și pe tine să fii dăruitor în acest proiect, adică sponsor, partener, susținător, pentru a ajunge la cât mai mulți liceeni și elevi din toată țara. Am și o invitație pentru tine în acest sens, dar mai întâi să-ți spun unul din motivele pentru care desfășor acest proiect, pe lângă scopul proiectului pe care l-am menționat la început. Și acest motiv pe care ți-l prezint este un motiv din teren, din 3 clase de liceu, la care am fost acum mulți ani în urmă, cred că în al 2-lea sezon al proiectului. M-am întâlnit la momentul respectiv cu 3 clase, în care, nu știu ce a fost în ziua respectivă, am dat în cele 3 clase de foarte mulți apatici. Copii lipsiți de energie, plictisiți, fără chef, indiferent cine ar fi fost în fața lor. Mi-am desfășurat întâlnirile din respect față de mine, le-am desfășurat în modul potrivit cu putință, dar am plecat cu un gust amar de la acel liceu pentru că nu înțelegeam ce se întâmplă. Mai întâlnisem clase în care erau liceeni apatici sau plictisiți, dar nici chiar atât de mulți. După ce am ajuns acasă, la ceva vreme a venit fiul meu Vlad de la liceu, la vremea respectivă era între 11, dacă nu mă înșel, și ca un adult ce sunt, m-am înfipt un pic în el și l-am luat cumva la rost să descarc toată energia de pe mine, care nu știam ce e cu ea. Zic, ce aveți, mă? Ce aveți? La care Vlad, fiind așa mai calm și mai blajin din fire, zice, dar la ce te referi? Păi zic, ce aveți, frate, de sunteți așa apatici? Și i-am explicat ce s-a întâmplat în cele 3 clase de liceu. M-a ascultat cu atenție, după care s-a uitat la mine și mi-a zis, pe cum, chiar nu-ți dai seama? Păi zic, nu, că nu înțeleg ce se întâmplă. Păi ce e foarte simplu, măi, tată. Zic, uimește-mă, că chiar nu înțeleg. Păi zice, în ziua de azi este cool să fii apatic. Zic, cum să fie cool să fii apatic? Că pe vremea mea era cool să fii bucuros, să fii vesel, să fii plin de viață. Zice, da, dar cu apatia atragi mai ușor atenția asupra ta. Și asta a fost discuția cu fiul meu, Vlad. Am stat și am procesat multă vreme ceea ce mi-a spus și i-am dat dreptate în cele din urmă. Apatia, plictiseala, lipsa de interes este o caracteristică semnificativă a adolescenților și este un lucru care este des întâlnit. Mai mult decât atât, mi-am dat seama de ce în acea zi am ajuns stors de energie acasă. Pentru că persoanele apatice nu au energie. Ele trag energie de la ceilalți. Și eu m-am dus ca o floare, m-am dus cu foarte multă energie, cu entuziasm și cu pasiune, pentru că despre asta este vorba în proiect, iar ei și-au înfipt, să spunem, sursele de tragere a energiei când m-au văzut în felul acesta. Bineînțeles, au făcut-o în mod inconștient. După această întâmplare însă, mi-am spus următorul lucru. Dacă atunci când intrăm într-o sală de liceu sau de gimnaziu, eu sau mentorii din acest proiect, reușim să transmitem ideea liceenilor și elevilor că plictiseala și apatia ar merita să fie emoții trecătoare și că pasiunea și pasiunile sunt cele care ne însuflețesc viața și ne ajută să ne creăm și să trăim o viață frumoasă pe termen lung, atunci scopul proiectului este atins. Restul depinde de ceea ce alege fiecare licean și fiecare elev să facă cu viața lui. Scopul nostru este să arătăm că este posibil în această lume să-ți descoperi pasiunile și să trăiești o viață plină de pasiuni. Pentru binele tău și a celor din jurul tău. Cu alte cuvinte, cum spuneam și mai devreme, pentru binele nostru al tuturor. Apropo, dacă ai pe acasă
vreun adolescent sau o adolescentă cu care abia reușești să te mai înțelegi, te invit să vizionați împreună filmele Inside Out 1 și Inside Out 2, dacă nu le-ai vizionat deja. Sau Întors pe dos 1 și Întors pe dos 2, cum au fost traduse în limba română. Eu le-am vizionat de câteva ori cu întreaga familie, Marinela, soția, Cristina, fiica și Vlad, fiul, și de fiecare dată am mai descoperit câte ceva care ne-a pus pe gânduri și ne-a ajutat să conștientizăm și să înțelegem ce se întâmplă cu noi în lumea noastră interioară. Și aici, și aici. Mi se pare unul dintre cele mai bune filme de animație făcute vreodată, pentru că au reușit să zugrăvească vizual într-un mod foarte simplu și ușor de înțeles complexitatea aspectelor psihologice din viețile noastre. Îți dau un singur indiciu, că spoilere nu-ți dau. Plictiseala din partea a doua a filmului, o nouă emoție în viața adolescentei, o să te ajute să înțelegi de ce adolescenții se comportă așa cum se comportă. Era să spun uneori, dar de fapt cum se comportă în cea mai mare parte a timpului. Care este invitația mea pentru tine? Dacă te-am convins să devii dăruitor în proiectul Pasiune în Acțiune, proiect prin care, așa cum spuneam, încurajăm liceeni și elevi de gimnaziu din toată țara să-și trăiască viața cu pasiune, să-și descopere pasiunile și să câștige bani din ele, iată o variantă interesantă și ușoară. Comandă unul sau mai multe exemplare din cartea Manifest pentru o viață frumoasă, donează pentru ele și ai devenit dăruitor în proiect. Atât de simplu? Da, atât de simplu. Unde mai pui că, în loc doar să donezi bani, ai ocazia să primești și să citești sau să dăruiești și altora o carte cu 15 idei practice, testate și validate de mine și de alți oameni cu care am lucrat și lucrez, idei prin care îți poți crea și poți trăi o viață frumoasă, așa cum e potrivit pentru tine. Spun o parte dintre oamenii cu care am lucrat și lucrez, pentru că unii oameni au ales în prezent alte forme de viață provocatoare, prin care își generează o existență complexă și, din perspectiva mea, nenecesară. Dar, tot din experiența mea și a altor oameni, știu că lucrurile se vor simplifica și pentru ei în timp. Manifestul nu este pentru comercializare, ci se poate obține doar în urma unei donații. Acesta este scopul pentru care a fost creat, dezvoltarea proiectului pentru elevi și liceeni Pasiune în Acțiune. Practic, cu ajutorul acestui manifest, intenția mea este să strâng cât mai mulți bani în Asociația Dăruiește pentru Educație, astfel încât să ajungem la cât mai mulți liceeni și elevi din toată țara. În meniul de pe acest site, ai în partea de sus dreapta un buton numit Manifest. Dai click pe el, alegi numărul de exemplare din manifest, treci datele personale ca să știu unde să-ți trimit cărțile, donezi și gata. După ce primesc comanda de la tine, o să iau legătura să-mi spui pentru cine scriu câte un autograf pentru fiecare exemplar din carte comandat. Poți fi dăruitor în proiect și ca persoană fizică și ca persoană juridică. La rubrica Dăruiește, tot din meniu, ai menționate mai multe opțiuni posibile. Iar dacă ai nevoie de mai multe informații de la mine, ai datele mele de contact tot în meniu, la rubrica Contact. Iar dacă te întreb de ce m-am tot uitat în jos, este pentru că am un prompter clasic construit din foi scoase la imprimantă și decupate la mărimea potrivită pentru a putea să le gestionez și să-ți transmit informația potrivită dintr-o bucată. Hai să facem împreună din sezonul 8 al proiectului un sezon de top, pentru că pot și pentru că putem. Mulțumesc!